asta jucăm din nou Minecraft alături de Crisucea. Și astăzi vom mai face din nou la casa din Nether, știu, mă. Vaca aia tocmai s-a urcat în copac. Băi, eu ca... Da. Ok. Și a doua oară când văd asta în viața mea. Nu omorât. Mamă, bă, cum naiba și ce naiba s-a întâmplat aici? Încă se mai întâmplă. Ce naiba? Ce carantina? Mamă, în fine. Ok, ne continuăm duetul. Astăzi vrem să mai facem câteva camere in the Minecraft. Bun, am pregătit o surpriză lui Chris în casă și care cred că o să vă surprindă și pe voi. Am intrat în portal? Vezi? Hai bine pe aici. Băiatul. Suntem în spatele casei. Mamă, câți pigmeni aici. Ce faceți, farzilor? Petrecere? Petrecere, da, frumos. Mamă, iar de un lag. Serios? Am tocat asta. Și așa, ducem față. Ok. Dacă vă place nou skin-a lui Cristi, să-mi spuneți în comentarii. Păi, dacă vă întrebați de ce nu are skin vulpea cea șireată, păi, nu l-am mai găsit. Nu știu, practic s-a șters sau nu știu. Ia că să vină cu asta. Bine acum, Așa. Poate altă timp de damage sau ce, că n-am văzut bine. Nu? Hai, înăuntru. Nu ai zombie. Nu pot să cred că ăsta a stat aici. De ce l-ai bătut cu picăți? Așa. Bă, dar nu prea avem cum să facem mai încolo o cameră. Așa, nu de prieteni. Eu? Băi, ăla era. Da. Da. L-am ademenit. E de bine sau de rău? Nu știu, cred că e de bine sau de rău. Că l-am omorât. De rău. Așa. Ce văd, că dacă nu ne omora el. În fine, vreau să încep ceva gen pe aici. Așa. Nu e prea mare, ar fi prea mare. Mă gândesc să facem aici, nu știu cum zic, să facem o cameră de enchanturi? Nu. Nu știu, nu cred că fac nicio cameră de enchanturi. Nu e prea mică asta. Hai, mai știu. Ba da, dar mi-am dus să-mi iau Nether. Ba nu Nether, mi-am dus să-mi iau asta. Nu, stai, nu atât de mare. Sau cât de mare? Bă, eu zic că mai luăm două blocuri. Hop. Și avem aici, facem foc. Foc și foc. Ok. Bă, mi se pare foarte mică acum. Cum uit. Ție? Cum se pare? Mică? Da. Cu cât o mai mărim? Zi tu. Eu zic încă două blocuri. Și eu la fel ziceam. Bă, dar când mă mai fac de două blocuri, parcă mi se pare prea mare după aceea. Înțelegi? Nu mai bine facem doar de un bloc? Nu. Ok. Opa. Așa. Vă rog, ignorați sunetul. Așa. Să caut ceva în inventar.
Sper că se aude bine pe filmare. Ok, unde e, mă? A, uite aici. Așa. Ok. Deja m-ai închis aici? Așa. Să nu facem la fel de mare ca și casa. Uite, da, și partea aia și atât. Ok. Acum vreau să fac cu lemn. Aici să facem. Nu știu să fac imitează. Cum să fac așa? Băi! Băi! Opa. Ok. Nu prepar. Acolo e așa. Stai să văd ce lemn am pe la mine. N-am deloc lemn, băi! Vreau un bărciu. Nu bărciu. Mă duce după lemn? Nu. Trebuie un lemn care... Stai așa. E un lemn care doar eu cu lemn. Adică, practic... Lasă așa. Ripa. Foc. Teleport la Christopher. Nu te Dacă te duci mai în față, o să vezi de unde mai Acolo? Pe aici am să vedem noi. Aici de sus. De unde sper să fie bine de unde dau acolo, dar nu cred. Știam că să-l dau. L-ai dat bine? Da. Dar nu știu unde sunt acum. Nu cred că e bine unde am venit. Nu să mă uit. Să nether. Dar nu înțeleg eu, frate, nu înțeleg. Unde e asta? Fița noastră. Nu mai pot cânta ca fița. Bă, dar sub noi era casa? Sau unde era? Deasupra noastră, nu. Bă, scuze, da. Un fel de daltonist. Hop, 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 hop. De ce nu? Băjatele. Nu știu, vreau jumătate de zi. Uite așa. Vreau să rog cu un Pokémon ăsta. How this Pokémon? Unde n-ai casa, băi? Nu-mi dau seama unde e. Cum mai e de părut.
încep să le fac. Înțeleg. Nu pot să... Te contează că să-ți arăt cum e. Nu e nevoie că deja aici. Bun, hai să punem. Te vezi acolo? Nu. Mi-a omorât? Dar greșeală, scuze. Am dat cu... Stai puțin, o să te rog să-ți dai imediat telefonul la mine, că De ce? eu mă duc prin portal. Prin portal? Da, mă duc prin portal. Aoleu, băiatule. Băjatule ce ești. Nu ești un băjat cu minte. Mersi. Ok, oameni buni. După ce terminăm această cameră, să mai ziceți ce să facem. Să ne ziceți ce să facem. Ia zi, unde ești? De ce? Zombală-i de asta. Aoleu, băiatule, păi tu unde ești? Ești aproape de portal, mă. Știu, mă, dar totuși. Și am trecut prin lavă. Am trecut prin lavă, Bă, dar ce-i cu atâția mii? atâția ce zombi? Da. Păi teritoriul lor, nu ce știu. Înainte să venim noi aici, ei erau, mai știi? Ei erau stăpâni. Eu tot îmi dau seama unde e căsuța. Stai puțin că ajung la ea. Mă duc. Acum eu m-am teleportat prin portal. A, gata? Te-ai teleportat? Da, dar că încă n-am ajuns în tunel. Stai că nu mai știu. Super. Am uitat cum să. Oare unde eram noi? Stai să ajung să zic. Măcar de mă ajunge. Wow. Dar lag mai merge, bă. Stai așa, unde trebuie să iau? Unde trebuie să iau? Da, am ajuns la ea. Ok. Poate nu merge în lag, adică... Ai ajuns tu? Da, aproape. Sunt în spatele casei, mai bine îmi dau TP. Where, Christopher? Unde sunt Christopher? Bă, mai... Oh, credeam că m-ai teleportat pe mine la tine. Hai cu mine să-ți arăt. Ce? Unde am fost noi. Stai că vreau să fac aici. Să mă gândesc. Opa. Poc, poc. Poc, poc. Și aici avem poc, poc. Așa. Vreau să fac podea tot din nether quartzuri. Păi știu. Nether. Nether. Nu nether quartz. Din nether. Nu, din quartz. Block of quartz. Block of quartz. Chiar îmi place cum arată pe aici. Adică ce e ușa. Ia să vezi că am pus o ușă de asta aici mecheră. Nu. Dacă vrei face cu treabă. Le împășim pe el și se deschide automat. Automat. Știi că eu și fac. E foarte ușor. Easy busy, lemon squeezy. Adică easy. Ușor. Mă bucur că în Nether nu sunt de ăștia care
întrebări. Mhm. Cred că sunt proști rău. Bă, dacă vii pentru prima dată în locul ăsta, îți faci o impresie bună. Adică, bă, arată foarte bine. Cealaltă trebuie să facem ceva. Chiar trebuie. Tot locul. Să facem un, de la, cum zice, o gard la curs. Un gard, să putem face o cursă, înțelegi? Ar fi bine. Șme, capa, R. Hai, vin? Ce cu... Mai întâi să terminăm ce avem pe aici. Nu știu, facem vreo cameră, ceva? Poate aș mai face o cameră peste asta. Sau ce zici, să facem și o cameră la etaj? Arată bine. Hai, vine. Cred că am făcut destule. Mă teleportez acum. Ok, unde ești? Unde ești? Nu, du-te în casă și fă cu blocuri. Dar nu la quartz. Fă quartz, nu la quartz. Uite și mai am pe aici. Ok. Mai să pun jos? Nu. Deci să... să... Ca să pun. Păi nu pune catavan. Sau... A, ba nu spune. Da, mai spune. Că am pus la... Jos am pus la catavan. La catavan am încurcat. Deci... A greșit omenește. Sau-mi face da. Ce? Contează-mi acum nether quartz. Nu mai știi cum. Bă, tu ai un omnitrix la mână. Da. Ai două omnitrixuri, unul verde și unul albastru. Dă-mi-le odată. Hai, răbdare. Ia. Da. Asta nu știu dacă știu. Nu contează. Ba da, sunt blocuri de quartz. Mai ai? O, sunt prea multe. Dă-te, ia sari. Sar pe un bloc de ăsta de quartz. Deci te ajung. Da. Peste. Cât îmi trebuie mie. Stai așa. Te-ai băgat în fața mea. Asta, hai. Nu e nimic. Bă, nu știu ce să facem aici. O cameră de enchant. Nu știu. Vedem. Mai măcar. N-ai? Atunci las când îți dau eu. Ia, vină în fața mea că... Du-te la etaj, că e mâncare. Vezi că îți mai dau. Foc, știu. Le cerem. Foc, apoi ce mai am pe aici. Nu trebuie.
băieți, să putem face tavanul. Mai bun. Deci facem camera asta sau nu facem camera? Ok. Sau aș face aici. Să mai fac da, ce sus să facem. Fac cu camera aceea. Până nu termin asta, nu mă las. Așa. Și... Nu, te răspund. Așa. Să mă gândesc. Ce să fac? Sau să fac aici? Tu ce zici? Da, așa. Atunci nu fac aici. Ia să-mi dai și mie bucata aia, te rog. E o bucată în spatele casei. De lemn. E o bucată de lemn, înțelegi? Asta de la scară? Ok, poc. Da, până aici.